Salutare, dragilor, și bine v-am regăsit la un nou episod. Eu sunt Delia și bine venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Noi astăzi o să facem extracție de bilețele cu dulciuri, porție mare, porție mică. Dănuț, poți să ne aduci biletele? Le avem aici într-o șăpcuță. Astăzi o să fac episod doar cu Ionuț. Dar înainte să începem, nu uitați să puneți like, subscribe și să apăsați pe clopoțel să fiți notificați de fiecare dată când postez și un share să vadă și prietenii voștri. Așa că haideți să începem! Mai întâi le amestecăm. Uitați ce să uită! Stați că revenim imediat pentru că Dănuț le-am împachetat așa mai. Deci uitați-vă cum erau, una în alta. Revenit că le avem împachetate normal. Bun, dragilor, noi am revenit, după cum vedeți, le avem așa mici. Așa că haideți să amestecăm împreună. Așa să vedeți voi. Nu facem nicio șmecherie. Amestecă și tu cu mine. Bun, dragilor, iar acum vom extrage. Pe bilețelele astea scrie porție mică sau mare. Iar Dănuț o să ne aducă Mare! mare, iar eu am Mare! mică. Dănuț, ridică-te și adă-ne bomboanele. Asta fac la aici. Hai, na, Bă, stai așa, bă, ține un pic astea, ține. Asta așa la de... Da. Bă, dar spun că de automat ăsta, cum a să punea? Stați așa, haideți să gustăm. Sper că e bună, sper că e bună. După cum vedeți, ăsta trebuie să ascunde în spatele nostru. Bun, dragilor, trecem la un nou episod. Ține-mă și pe astea. Bun. Și la partea a doua, stați un pic că trebuie să reîmpachetăm bilețelele. Avem 3 runde, așa că am fost în runda 1, iar acum mergem în runda 2. Adu bilețelele, Dănuț. Bun, dragilor, Dănuț a împachetat bilețelele, iar acum le vom amesteca din nou. Hai! Runda 2. No. Ia-ți biletul din pălărie. L-am luat! Stai că-l punem pe capul ăsta de jos, știi că se ascunde, vedeți? Bun, haideți să-l deschidem. Iar mare! Pe bune! Iar mică! După cum le amestec? După cum vedeți, avem aici un meseriaș. Fii atent că le-o și deschis. Dar la runda a doua avem o lotă Monsters. Am făcut pe jos, să recunoaștem. Ați văzut și voi. Nu au chiar prea mult condiment. Vom întoarce la runda cu numărul 2. Cu numărul 3. Bun, dragilor, Dănuț face acele... Împachetează bilețele și ne aduce. De data asta o să avem o băutură. Așa că așteptăm până când Dănuț ne aduce sucul. Mai taci, că tot timpul râzi. În caz că n-ați văzut partea 1 de degustare de dulciuri în care Ionuț, Dănuț, uite așa făcea, serios, uitați-vă. Așa bea din sucul Teddy și Ionuț când a fost o da suc afară. Stai, ne-a adus suc, ne-a adus. Stai. Nu te uita! Nu te uita! Bine. Nu te uita, stai să-l împachetezi ca lumea. Hai să amestecăm. Stai tu, șmecherie! Stai, bă. Bun, l-am amestecat. Știu deja ce mi-a picat. Yes! Mică din nou! Nu vine să crezi! Nu ține cu mine! Uitați, avem aici așa ceva mic. Hai că puteți! Hai că puteți! Suca limonada! Suca limonada! Ziceți să tacă! Cam atât a fost totul pentru astăzi. Nu uitați să puneți like și un share să vadă și prietenii voștri. Eu am fost de la